Frumos, dar foarte greu. Mulțumim în primul rând conducerii universității că ne-a acordat această șansă să participăm la acest campionat național universitar. Este prima noastră participare. A fost mai greu la început. Ne mulțumim cu primele 3 puncte. Suntem mulțumiți. A fost, cum am spus, greu, dar sperăm să vină și următoarele puncte. Jucătorii au fost jucători formației adverse, au avut probleme? Au avut, după cum ați văzut și dumneavoastră, au fost jucători buni, jucători care s-au dăruit, care au știut pentru că au venit să câștige 3 puncte sau cel puțin un punct. Mulțumesc Dumnezeu că noi am câștigat și mergem mai departe. Următorul meci? Următorul meci va fi luni la ora 17 cu Universitatea din Pitești, unde va trebui să ne luăm o revanșă, deoarece știți foarte bine că am suferit o înfrângere usturătoare în prima etapă și va trebui să ne luăm revanșă. Relativ, un meci frumos, dar cred că puțin apăsător, așa, din cauza căldurii. E o zi călduroasă și probabil că și-a pus amprenta asupra jocului. Terenul a fost probleme? Terenul nu. Terenul a fost foarte bun, sunt niște condiții excelente, o atmosferă sărbătorească așa aici la Târgoviște, foarte frumos organizat pe terenul principal. Este un lucru plăcut pentru studenți, cred că e nemaipomenit să-și desfășoare activitatea pe un astfel de teren cu o astfel de tradiție, sigur. Ce credeți că a lipsit Universității Craiova să câștige partida de astăzi? Păi, prospețimea, cred că a lipsit astăzi, ne lipsesc câțiva jucători, s-au accidentat, am avut ceva probleme de lot, însă felicit echipa din Târgoviște care s-a dăruit mai mult, eu știu, a avut mai multe oportunități de a marca decât noi, am avut și noi șansa noastră la un moment dat, am primit niște goluri pe final, așa puțin hilare, ăsta e fotbalul, trebuie să câștige cineva. Ați remarcat vreun jucător de la Universitatea Valahia care credeți că ar putea să evolueze în Liga 1 la Universitatea Craiova? Da, mi-au plăcut. Au fost doi jucători în atac cu foarte mare viteză. N-aș putea să spun exact ce numere au avut, însă am remarcat câțiva jucători cu viteză în atac. Jucătorii în atac foarte buni. Următorul meci? Următorul meci îl avem la Târgu Jiu. Am făcut un 1-1 acasă cu Târgu Jiu, tot așa o partidă disputată. În primul rând, este important să participăm în astfel de competiții. Este bine că a început o astfel de competiție să se desfășoare la nivel studențesc. Cred că este un lucru benefic. În felul ăsta, studenții noștri reușesc să scoată capul în lume, dacă pot să spun așa. Și felicit pe această cale organizatorii care s-au gândit la un astfel de eveniment studențesc cu o mai mare amploare, așa cum este cel de această dată. Nu uităm, suntem la nivel zonal. Urmează turneul final de la Timișoara. Am văzut la Pitești o echipă extraordinar de bine pregătită. Sigur că noi suntem cadre didactice ale facultății și la un moment dat suntem puși în postura să antrenăm jucători care vin deja de la anumite echipe, alții nu joacă la noi și se vede. Astfel de lucruri se văd.